Cazinoul din Constanța trezește amintiri în mintea politicienilor. Președintele filialei locale a partidului Forța Civică, Dănuț Culețu, se gândește cu nostalgie la vremurile când se plimba pe faleză sub adierea brizei mării. Când făceai afirmația despre casino, am simțit așa o... Știi, când eram copil și ne plimbam, era zona cea mai frumoasă a Constanței. Și de bragă, și de cafenele, și de plășita cu brânză, și de urturi. Era zona cea mai frumoasă turistică a Constanței. Unde a dispărut această zonă și de ce? Ar trebui să ne întrebăm toți. Ca istoric, nu pot să nu remarc că o clădire monument național, una dintre cele mai frumoase clădiri zecesion pe care le avem în România, se află într-o stare de degradare atât de accentuată. Și țin ca responsabil pentru această situație și administrația centrală și administrația locală. Pentru că situația cazinoului nu a ieșit la suprafață de o zi sau două. Toată lumea știa de felul în care clădirea se degradează, de felul în care este batjocorită de ani de zile. Iar în clipa în care se va prăbuși, vom avea încă un motiv de regret. Cei doi speră ca acest monument istoric să nu fie totuși demolat, ci reconstruit, pentru că reprezintă o parte din istoria Constanței și ar fi păcat să mai pierdem o bucată din ea.